ploaia mocănească, amui vai de cele-a noastră. Noi cu Trișca om cânta, dârli, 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 da. Ai să trăiască oaceșa, ai să trăiască și băla, da și cine poartă boda. Ultima seară din cadrul zilelor municipiului Reghin l-a adus în fața reghinenilor pe îndrăgitul interpret de muzică populară Cristian Pomohaci, născut în 1969 în Bistrița Năsăud, în satul lui Rebreanu și al lui Coșbuc. A fost pasionat de muzica populară și a fost sfătuit să urmeze cursurile conservatorului, perioadă în care Pomohaci a cântat la diferite spectacole și a înregistrat numeroase casete cu muzică populară, devenind unul dintre cei mai cunoscuți cântăreți de muzică populară din Ardeal. Melodii precum Dragi mi-s mie oile, Numai mamă să nu fi, De pe plaină săudean și multe altele au răsunat duminică în piața Petru Maior. Am fost a doua oară prezent la sărbătorile orașului Reghin anul acesta, dar este adevărat că am fost și la festivalul Flori de pe Mureș, unde am fost premiat și am luat marele premiu. Publicul s-a adunat în număr impresionant pentru a cânta alături de Pomohaci piesele care l-au consacrat. Artistul, prezent pentru a doua oară la zilele orașului, spune că Reghinul a jucat un rol important în cariera sa. Întâlnirea cu publicul reghinean întotdeauna este altceva. Reghinenii sunt niște oameni speciali, sunt niște oameni cu frică de Dumnezeu și în care se vede dragostea lui Dumnezeu. Întotdeauna există un altceva. Cred că ați fost aici și ați văzut. Sper că ați fost aici și ați văzut. Am făcut bune și rele, dar nu mă laud cu ele. Dumnezeu Sfântule șteargă, numai bune să le vadă. Că pe nimeni n-am lăsat, am râd și supărat, eu am avut nevoie odată. Tăcut și m-am rugat, de-am putut l-am ajutat, dacă mi-o bătut în poartă.